Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și pre toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pre noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre! Pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi, și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Cuvântul cel fără de început, pentru sfințitele rugăciuni ale heruvimilor, serafimilor, ale stăpâniilor, scaunelor, ale puterilor celor dumnezeiești, ale îngerilor, arhanghelilor, ale căpetenilor și domniilor. Dăruiește-ne milele Tale cele mari, ca un iubitor de oameni. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Ajută-mi înainte mergătorule al Domnului, rugând pe Hristos, și voi, ceata prorocilor, adunarea apostolilor, mulțimea mucenicilor, rugați pe Stăpânul tuturor să mă mântuiască pe mine cel cuprins de multe păcate. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, dumnezeieștilor femei care bine ați pătimit și ați postit, soborul arhiereilor, cuvioșilor și drepților, sfinților mucenici, rugați-vă ca să dobândim bunătățile cele veșnice, noi, cei ce cu credință vă fericim, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mintea mea fiind robită de dezmierdările trupești, cu totul o izbăvește, Stăpână, ceea ce ești una bună și credincios mai adevărat prin fapte bine mă arată Fiului Tău, ca după datorie să Te slăvesc. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Rogu-mă, serafimi, stăpânii, heruvimi, izbăviți-mă de smintelile vrășmașilor, voi, domnii, căpetenii, scaune și arhangheli, împreună cu toți îngerii, rugați pe izbăvitorul pentru mine, păcătosul. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Înainte, mergătorule, roagă pe Hristos să-mi petrec viața totdeauna făcând binele. Prorocilor și cetele mucenicilor, ale sfinților apostoli, ale arhiereilor, ale cuvioșilor și ale sfinților mucenici, care v-ați săvârșit prin sânge, rugați-vă pentru mine, păcătosul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Femei care vitejește ați pătimit și luminat ați postit și pe vrășmașul l-ați biruit, rugați-vă să fim și noi părtași acelei desfătări și măriri nesfârșite de care voi v-ați învrednicit. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De Dumnezeu dăruită, curată fecioară, roagă-te împreună cu cetele cele de sus, cu toți înțelepții apostoli, cu sfinții mucenici și cu prorocii, ca să luăm desăvârșit dezlegare de păcate. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Vezi, Hristoase, să nu mă treci cu vederea, rogu-mă, pe mine cel cuprins de toate păcatele, ci cu rugăciunile tuturor sfinților Tăi îngeri,
cu ale mucenicilor și cu ale apostolilor tăi. Miluiește-mă și mă mântuiește și moștenitor împărăției tale mă arată ca un milostiv. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Propovăduitorule al lui Hristos, înainte mergătorule, aprinde acum făclia cea stinsă a inimii mele, cel ce ai fost luminător soarelui celui înțelegător, și te roagă împreună cu prorocii și cu toți sfinții să trec în caldă pocăință această viață trecătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Strălucește-mi lumina pocăinței, iubitorule de oameni, Iisuse, și mă învrednicește să dobândesc mântuirea cu mijlocirile celor ce au slujit ție într-o credință, ale sfintelor femei, ale ierarhilor și ale mucenicilor tăi, ale propovăduitorilor, ale apostolilor și ale sfinților mucenici, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce singur ai născut pe Dumnezeu întrupat, ceea ce ești cu totul sfântă, pe acela roagă-L să ne mântuiască pe noi în ziua cea înfricoșătoare și să ne izbăvească de chinuri și să ne învrednicească de viața și de lumina cea veșnică, împreună și cu cei ce bine i-au slujit. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Puterile cele înțelegătoare te roagă acum, milostive Doamne, stăpâniile, scaunele, serafimii și domniile, îngeri împreună cu arhanghelii și cu căpeteniile, fii milostiv poporului tău și-l mântuiește ca un îndurat. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Fericite înainte mergătorule, cel ce ai petrecut viață străină și singuratică, fă-mă străin de tot chinul. Rugând pe Iisus, iubitorul de oameni, împreună cu dumnezeieștii proroci, cu apostolii, cu ierarhii și cu sfintele oști ale mucenicilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cel ce ai luminat pe ierarhii tăi și pe toți sfinții mucenici, Doamne, și ai mărit dumnezeiască adunarea cinstitelor femei care vitejește au pătimit, pentru rugăciunile acestora miluiește-mă, cel ce știi toate greșelile mele, cele fără de număr, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Fecioară, care ai născut pe cuvântul cel cu totul sfânt, izgonește toate mâhnirea și întristarea sufletului meu și îndeamnă gândul meu să facă lucruri dumnezeiești, ca să te slăvesc cu credință și cu dragoste. Toate puterele cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul, ca să mă izbăvească de chinul cel gătit acolo. Heruvimi, scaune, domnii, îngeri, arhangheli, căpetenii, puteri, rugați pe stăpânul a toată făptura. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Cu cetele apostolilor și cu oștile mucenicilor, înainte mergătorule, propovăduitorule al lui Hristos, roagă pe Iisus, iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, ca să aflăm milă în ceasul judecății. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfântă muceniță Tecla, ceea ce ești întâia dintre femeile care tare au pătimit, împreună cu acelea roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne izbăvim de întunericul patimilor și de ispitele cele de multe feluri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine, Stăpână, de Dumnezeu dăruită, te lăudăm, credincioșii, că ai născut cu trup pe Dumnezeul cel lăudat, pe care roagă-L ceea ce ești neîntinată să mântuiască țara aceasta și poporul ei în pace. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Fiind voi a doua lumină din lumina cea dintâi, sfinților îngeri, cu împărtășirea cea netrupească și prea bogată ați strălucit, pentru aceasta strig, luminați mintea mea cea pururea întunecată cu patimile vieții. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Ceata cea fericită a apostolilor, a mucenicilor și a sfinților proroci, a ierarhilor și a cuvioșilor, împreună cu fericitul înainte mergător, te roagă, iubitorule de oameni, să treci cu vederea greșalele noastre ale tuturor care cântăm ție,
binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, schimbă durerea sufletului meu, Hristoase, și să mă miluiești pentru rugăciunile sfinților mucenici, ale ierarhilor și ale cuvioșilor tăi, și să nu mă rușinez când voi sta înaintea tronului tău, că binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca un tron în chip de foc porți pe împăratul făpturii, pe care roagă-l, Fecioară, împreună cu fericitele și sfintele femei, să mă învrednicească de împărăția sa pe mine, cel ce cu credință slăvesc ajutorul tău. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. O, heruvimi, cei în chipul focului, serafim cei cu multe aripi, scaune, stăpânii și căpetenii, îngeri și toți arhanghelii și sfintele domnii, rugați-vă împreună cu înainte mergătorul, cu prorocii, cu apostolii, cu ierarhii și cu vioșii și cu toți drepții, ca să ne miluiască pe noi. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Dați-ne ajutor, sfinților apostoli, Petre, Pavele, Iacobe, Bartolomee, Toma, Filipe, Andrei, Marcu, împreună cu Luca, Ioane, ucenicule iubit, Simone și Iuda, cel cu totul fericit și marele Matia, fiind noi biruiți de ispitele înșelătorului și rătăciți. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Ștefane, începătorul mucenicilor, cel ce-i fost mai luminat decât razele soarelui, roagă-te împreună cu aceștia să ne luminăm toți și să scăpăm de toată negura păcatului noi, cei ce strigăm Stăpânului, preoți binecuvântați, popoare prea înălțați pe Dumnezeu întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fă să urmezi ceea ce ești cu totul curată, celor ce cuvincios au viețuit cu viața îmbunătățită, rănind pe vrășmașii cei ce mă mâhnesc fără de milă și mă supără neîncetat, trăgându-mă la patimile ce le tupești, ca bucurându-mă să strig, popoare prea înălțați pe Hristos în veci. Spăimântatul s-a de aceasta cerul și marginile pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceasta pe tine, născătoare de Dumnezeu, începătoriile cetelor îngerești și omenești te slăvesc. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. O, Dumnezeiești stăpânii, heruvimi, serafimi, domnii, îngeri, scaune, toate căpetenile și preamărite puteri și sfinți arhangheli, faceți rugăciune la Dumnezeu ca binevietuind să dobândim mântuire și să ne izbăvim din nevoi. Toate puterile cerești și toți sfinții, rugați-vă lui Dumnezeu pentru mine, păcătosul. Înainte mergătorule, ca unul care ai fost proroc mai ales, împreună cu toți prorocii, învrednicește-ne tuturor bunătăților și pe noi, cei îngreuiați de patim și pururea cuprinși de ispitele celui viclean și de înșelăciunile vieții, ca să vă cinstim cu credință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Dumnezeiești cu totul slăviți! Cei 12 apostoli, împreună cu toți mucenicii, cu preoții și cu sfinții mucenici și cu fericiții și dumnezeieștii proroci, cu vioase și drepte femei care tare ați pătimit, faceți rugăciuni pentru noi către iubitorul de oameni. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară, ceea ce ești iubitoare de bine, roagă pe Fiul tău cel bun și Domnul, ca să tămăduiască și să mântuiască sufletul meu cel slab și necăjit. Pururea de asupririle balaurului celui stricător de suflet și să-l fericească împreună cu toate înălțările cele purtătoare de lumină. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut,
pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă Ție! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.